Primarul Ion Ciocea a făcut nenumărate drumuri în străinătate pentru a se inspira pentru investițiile pe care urma să le facă în comună, inclusiv spațiile verzi pe care le-a făcut și terenul de sport respectă normele de peste hotare. A văzut și cum se întrețin spațiile verzi și gazonul, drept pentru care a achiziționat un sistem de irigație și un utilaj cu care se întreține gazonul. Am cumpărat un tractoraj pentru tuns care are și o grapă care face aerisirea gazonului. După aceea pune și sămânță pentru reînsămânțat acolo unde mai erau goluri, un cilindru pe care îl poartă acest tractoraj după el. Și acum mai nou am cumpărat o instalație care udă stadionul non-stop zi și noapte. Este o instalație automată. Sistemul de irigație a trebuit doar montat și programat, apoi singur își face treaba. Sistemul de irigat din spatele meu funcționează singur. A fost montat de angajații de la primărie, iar acum își face treaba singur. Dacă la această oră este aici, până de seară va fi în capătul celălalt al terenului, fără niciun angajat. Utilajul folosit la întreținerea gazonului este utilizat doar de un angajat al primăriei care s-a familiarizat cu el și spune că este de mare ajutor. Începând de la cositul ierbii, la semănat gazonul și la administrat îngrășăminte chimice pentru gazon. Deci trei operații esențiale pentru întreținerea unui gazon. Cositul durează cam 7 ore, efectiv. Și apoi celelalte proceduri? Da, după aceea vine, după cosit se compactează și asta ar fi... Investiția a fost suportată din bugetul primăriei. Nici o comună din Gorj și nici măcar municipiul Târgu Jiu nu beneficiază de un astfel de sistem pentru întreținerea spațiilor verzi.